Ivan cu salată? Se încordează, uite, uite, uite. Da, știu care. Și cum pare că e iară de-l greșeală. Din greșeală, da. Ia, uite cum trebuie să fie. Stai! Stai! Stai că nu pot să-l apuc. Ce-ște mâinile? Mă facem compania lui domnul Rareș. Cinstim o sticlă de apă, le-am instalat și noi aici. Nu vom pescui acolo. Aici e așa, ne prostim acum un pic și noi după aia nu mai dăm pe aici. No, băgăm și noi un pic de mâncare și după aia vedem, vorbim de barcă. Ce zici, mă? Aparat de pescare, automat de pescare, uite. Râme, mă ligă. Linie echilibrată. Vedem artificial. Hai, yeah, Georgios, left, hi, my friend. Așa făceau și egiptenii. Luau un sclav, ne dau mâncare. De plimbare, da. Nu, dăm de acolo, mă, nu stai aici în gură. Nu de acolo, pac, dă-i bruscuța care merge pe deasupra de aici pe... Hai bă, sclapul, mai dă-i. Mai bagă. Hai, un jumătate de metru. Gata. Gata, eu zic gata. Tu poți să rămâi aici. Prima aruncare, prima știucă. Am cât a înghițit asta toată. Un pixulete mic. Și mic la repește asta.
o luăm mai așa. Să ne ducă vântul. Unde e tupacul? Dar să ajungem dinspre vânt așa. Poți să o lași mai încet ca să venim mai cu liniște. Gata. Hai motorul. Este ușor cu el, hai. Și uite, bă, la live te-am prins. Și măricel ăsta. Aaa, dar ești biban? Mai mult luminează. Bravo! Pescui viteză. Scos? Fără trucaje. Hai. Mai mult îmi ia să scot cu patentul. Un cioc aici. Am drumul. Urci? Mai sunt ce aici. Ia, următorul. Acum ai cum iese afară. Aici să-ți faci concurs, trebuie să ai doi oameni, unul stă și dezgrață pești și unul următorul. Următorul. Țapac. Ah, ce am scăpat. O roșioară mică. Concursul de pescuit. Hai să pescuiești la concurs. O roșioară mai mare. Nu se poate povesti ce e acolo în apă. Colcă de pește. Și asta? O roșioară mai măricecă. Lepede. Mă, s-a plecat și am să pe ferește aici. A plecat? A zburat, ne-am dus.
face nimeni nimic. Bii. Ce fac cu curcăneii? A? Nu mă face nimic. Nu ne vedeți de avans. Așa trebuie să stea. Da? Dar de departe poți, nu? Scuze, te dezechilibrezi. Dă-și tu în partea asta stângă dacă... Ai, pun iarbă. Așa, hai. Mai bobinează. Așa, mai ia-ți un pic. E și bibanul și iarba. Și toată iarba. Și toată iarba. Hai că e bine. Nu mai e bibanul. Bă, eu cred că e. Da. Nu mai e? Da. Ba, da, e. Hai să te ajut. Ia. Biban cu salată? Ia ta să... Cu garnitură? Da. Hai. Te ajut eu, mă, s-a aprins asta în 7 feluri. Stai, Da? patentul. Ține acolo. Ce Ăsta e pic, stai. Ia, doamne, eu vreau să scriu pe el de repede. Da. Hai, după de aici. Ești tu. Ce noroc pe tine. Micro știu că... Ca pe pix. Uite așa ține pixul. Hai, ca pe... Stai. Am ca pe pix așa. Da. Da, nu, Bravo. S-a dus. Ia uite cum se ține asta numai într-o oață. Bibanii... A? Unii organe ce fac? Nu, e posibil. Plecăm? Da, hai. Încă mâna și gata. Duci în față, că nu stă asta bine. Hai!
Ăsta este Rareș, domnul care ne duce pe noi cu barca. Bă, câtă barca, ce de foarte e, bă, Rareș. Rareș, ce e, bă, vezi, bă? Că e bine. Mai du-te, bă, încolo, bă. Mai du-te încolo un pic. Că ne va duce vântul, știi tu. Gata, hai. Tot așa ne pui. Mă, pune-ne cu botul încolo, te rog, încolo. Așa, măi, Rareș. Bravo. Și acum drept. Mai de. Yeee! Bă, uite ce bot ascuțit are. Preistoricule. Azi vom face tutorialul cum se pescuiește 1.0. Avem undiță, avem așa. Ia, nu da, să nu mă iei de mână. O bucată râmă și o bucată Rareș. Hai. Da, dă-i tare apucat. Să nu mă agați pe mine. Cred că deja ți-a atras. Sau nu. Ba da. Ia. Deci, eu credeam că a cățat la așa, dar de fapt, undița. Iată. Iată peștele. Acesta este peștele. Hați. Da. Iar e prins așa, iar e prins așa. După cum zice, trebuie să vii cu patentul. Bravo, mă, tati. Și le dăm drumul, bineînțeles. Hai, tati, mai prinde un pic. Ce face, Rareș? Și vine Rareș cu un peștișor. Pac. Ăsta e hașii, așa, mic. Tot roșioară mai subțire, pică și cât un bibonoi. Da, țin eu, tu scoate iacul. Fără foarte. Nu ai ce să mai pui patentul. Ia acum. Dacă pui un nac cu ace, cu râme groase, cred că prinzi mai mare. Să aruncă bibanul ăla. O, tati, ce faci? Nu iese. Are dinții tari? Da. Nu, brostacul. Brostacul cigaș, mănâncă pluta. Nu, dar e pus bodniță. Pune pe lomba asta. Unde băgăm ăștia mâna aici? Acolo la branche. Așa. Prinde așa. Bine. Acum trebuie cineva să culeagă ăla. Eu simt foarte bine aici. Nu băgăm mâna mult în gura ei. Da. Era? Adu patent, ia patent, dacă nu așa. Nu e... Nu, stai. Că... Bleva. E intrat, s-a agățat în firul care a intrat până în nas. Hai, stai, vedeam aici înăuntru. La... Mamă, ce dinți are, tati, stai un pic, nu vei bine mâinile acolo, pune bași toate. Ia, deci, ți s-a pus firul pe vârful acului, știi? Trebuie dat înapoi sau așa, cu un apușor ceva. Și după aia iese firul acolo. Mă scoate o mână. Bravo. Bravo, mă, Rareș.
Nu spui spune. Asta este Rareș. Nu la barcă aici să prind și eu. Stai. Uite, nu? Așa. Gata, uite. Nu se liberează. Iată-i. Așa, și cu aia de... Gata. Stai. Bravo. Niciodată nu prinde pește. Uite, bă, că dacă e mare. Bravo. A prins. Liberare. Stai ușor. Să vedem și noi. Dus. Bravo. Nu mai potolnim și noi. Nu mai stăm la ombriță aici. Suntem așa cu minții. Cu bătul Rareș. Care îl însetește ăsta și în somn pescuiește. Ar pescui continuu. Avea bărcuța aici, pe lângă niște nuferi. Am legat cu nuferi. Nu glumesc. Am legat de stuf. Ce fuțui mici aici. Domn capitan. Uite acolo! Pleacă, bă! Da, mă, erau pelicani ăștia. Nu erau modele. Da, bă. Arată de la nume. Alea nume. Și un pescăruș se rătăci pe aici. A plecat de la Constanța. Cam atâta. Domn capitan aici. Aici? Și domn pasager.